ai piscina în spatele casei, șezlonguri, iarbă verde, un măr, 2 cireși de vară, ce mai, raiul pe pământ, ești nebun. Și cum atât el cât și nevastă sa erau în fiecare zi plecați la muncă până pe la 5-6 seara, piscina se deschidea publicului larg. Și prin public larg mă refer evident la mine, Gixi și Pălărie. Așa că, după ce am făcut propunerea, Gixi face: bă, nu zici tu rău, bă, hai să mergem. La care Pălărie: bă, dar și cu vacile ce facem, bă? Gixi era: dă-le, bă, dracu, dă vaci, las că stau și singure, dă-le dracu. Da, Pălărie: stau pe dracu, bă, stau direct în ghizdei la Nea Gheorghe, ești nebun. Ai uitat că a umflat deja o vacă. Dacă mai umfli una, te rupe tactul pe genunchi, ești diliu. Nu, trebuie să rămână unul aici cu ele. La care Gixi: bine atunci, rămâi tu, te dracu. Da bravo, bă, adică ce, nu mă scăldăule că în piscină? Zic: nu, bă, gata, stați așa, tragem la bețe. Ăla care a tras bățul cel mai mic rămâne la vaci. După care peste o oră, ăla cu bățul mijlociu se întoarce și face schimb. Zi și făcut, pregătește Gixi 3 bețe, trage Pălărie 1, trag eu 1, zic: hai că dacă e la norocul meu sigur rămân la vaci, ești nebun. Bă, frate, dar le verificăm și ce să vezi, Gixi l-avea pe ăla lung, eu pe ăla mijlociu, iar Pălărie săracu pe ăla scurt era. Friul dracu, Gixi, că eu am vrut să-l trag pe ăla. Da, Gixi: da, dracu, bă, și treci la vaci. Ha, bă, Jimmy. Bă, da, Jimmy, vii peste o oră, da? Zic: da, mă, dacă am zis că vin ce dracu, până diseară. În fine, lăsăm pe Pălărie să aibă grijă de vaci și o pornim către curtea lui Tilică. Ajungem acolo, ne uităm o leacă stânga-dreapta să ne asigurăm că nu e nicio mișcare prin curte și cum nu se vedea nimic, hop, sărim gardul în grădină. Eu când m-am văzut lângă piscină, jap direct în mijloc, plos direct pe burtă, Pe Gixi parcă lovi s-o leacă foame, așa că s-a înfipt mai întâi într-un cirei, zic: Gixi,